Suntem în Perișani. În fața noastră e satul Pripoare, la dreapta Băiașul, Valea Băiașului, pe unde au mers trupele regelui maghiar Carol Robert de Anjou înspre Olt. Deci acesta e satul Băiașul. Să văd munții de o parte și de alta. Deci, pe acest spațiu, ei erau desfășurați într-o coloană lungă, iar când ajungem în dreptul turnului lui Doancă, Basarab le-a făcut o barieră încât ei n-au mai putut să depășească și au fost pe tot traseul acesta, uite să văd munții de o parte și de alta, au fost bătuți prin mijloacele timpului, săgeți, pietri cu copaci. Suntem într-o zonă mirifică pe Valea Băiașului, în dreptul turnului lui Doancă. Are 100 de metri înălțime, sus are un bazin, iar în jurul lui are și alte stâni mai mici. Acest turn al lui Doancă, care este proiectat acolo, se vede mai bine pe această planșă. Dacă analizăm această planșă cu cele stâncile din jur, ne putem da seama că seamănă cu cronica pictată de la Viena. Să văd soldații români cu căciuli, cu săgeți, care aruncă în trupele maghiare. Aici este reprezentat Carol Robert de Anjou, care fuge. Iar pe înălțimi sunt acești soldați români care puteți să-i constatați aici. De unde tragem această concluzie? Încă o dată prezint imaginea mai vie, pentru că acum este înconjurată de multă verdeață. Carol Robert de Anjou a spus următorul lucru. Lupta s-a desfășurat în loc păduros, crângos, iar în calea lui a fost un obstacol. Adică Basarab, în acest spațiu, a ridicat o capcană, copaci tăiați, pietri și alte obstacole făcute, iar în față se vede deja de terenul mai larg unde s-a desfășurat lupta. Ce se întâmplă? La Curtea de Argeș, Basarab a încheiat pace cu Carol Robert de Anjou, care spune Basarab cu fiii lui i-au întins o capcană și unde abia au putut scăpa cu câțiva oameni. Deci v-am arătat și mai de mult, acum câteva ore, aceasta este Valea Băiașului, cu înălțimi de o parte și de alta, unde stăteau luptătorii valahi. Ce spune Carol Robert de Anjou la un moment dat? În acest spațiu care este în fața noastră, acum este o biserică făcută, luptele crâncene care s-au dat ca în o corabie, vedeți că e mai larg zona din acest spațiu, unde se zvârcoleau luptătorii, fie români, fie maghiari, a rămas uimit că în toiul luptei, deci o luptă puternică, a venit ambasadorul lor, Baco, care a fusese trimis înainte la fie Basarab, fie la voievodul Bogdan, a intrat direct în luptă. Păi de unde a intrat? A venit pe Valea Oltului, dinspre Turnul Roșu, a venit pe acest traseu și a intrat direct în luptă și l-a salvat. Deci, acest lucru ne arată că în această zonă s-a dus luptele. S-au făcut studii acum vreo 20 de ani, s-au luat tencuială de la baza acestui turn și s-a constatat că acea tencuială de var este asemănătoare cu cea de la Băița, Râșnov, cu puțin var, ceea ce arată că ar fi de prin secolele 13-14. Aici vă arăt o altă schemă. În jurul acestui turn al lui Doancă au fost ziduri. Deci, cert este că în această zonă s-a dus această luptă. Încă o dată revin la povestea cu HD-ul, care a copiat greșit textul lui Strikovski, a scris Multanski în loc să scrie Maltanski. Maltanski aici arată că gospodarii maltezi, aici sunt gospodarii munteni. Deci,
Cine l-a ajutat pe Basarab în luptă? Cavalerii templieri fugiți în această zonă pe care, la 200 de ani, Strikovski i-a numit gospodarii maltezi. De ce? În zona din țara Loviștei găsim foarte, foarte multe cruci de tip maltez. Suntem în 28 mai 2023, în Titești, în dosul dealului, în locul unde istoricul polonez în 1375 a descris că în această zonă a avut loc lupta dintre regele, în această zonă, dintre regele Ungariei Carol Robert de Anjou și voievodul Basarab. Iar Basarab, după această luptă, a ridicat în acest loc 3 stâlpi de piatră. Unul este prezent aici, în față era platoul, biserica, în jurul nostru era vechiul drum, care venea dinspre castul din Titești. Și spune Basarab că, și Strikovski spune că Basarab, pe acel loc, a ridicat 3 stâlpi de piatră, după cum a văzut el, după această bătălie. Acești 3 stâlpi de piatră, spune Strikovski, că atunci, în 1575, venind de la Constantinopol, l-a rugat pe voievodul țării românești, Mircea Alexandru, să-i favorizeze calea, să treacă spre Polonia și să vadă zona unde s-a desfășurat acea luptă. Important este că în secolul XIV a fost cea mai puternică luptă în care o armată întreagă a Ungariei, condusă de Carol Robert de Anjou, ce avea în componență între 10 și 30.000 de călăreți, cu armuri speciale, cu oameni de ajutor, soldați, capelani, preoți, nobilima maghiară. Ei au pătruns pe la turnul Severin, au ocupat Severinul, îndemnați de Dionisie Sezenic, capelan de Mehadia, și de voievodul Transilvaniei Toma Sezenic. Acești oameni au fost cei care l-au instigat să pătrundă în țara românească. Mai povestește în cronica Chepeșii că atunci când au pătruns în Severin, au ocupat castelul lui Basarab, deci avea o cetate a lui Basarab și a dat-o capelanului de Mehadia. Ei au mers liniștiți până la Curtea de Argeș, au ajuns la începutul lunii noiembrie la Curtea de Argeș, însă fiind vreme rea și neavând hrană pentru animale și oameni, atunci a încheiat o pace cu Basarab să îi favorizeze, să meargă spre Transilvania, iar Basarab le-a indicat de la Sărătruc, deci Curtea de Argeș, Ticveni, Sărătruc, Poiana, Pripoare, Valea Băiașului spre Transilvania. Și spune Carol Robert de Anjou că Basarab, mincinosul, el cu fiii lui i-au întins o capcană. Unde a fost capcana? Pe Valea Băiașului, în dreptul turnului Doancă. Când ajungem în acel loc, povestim. Istoricii noștri, cu HD în frunte, au găsit cartea lui Strikovski, în sfârșitul secolului XIX, iar Strikovski, HD a notat că acest istoric a spus așa: pe locul bătăliei, Basarab, gospodarul Basarab, au ridicat o biserică și 3 stâlpi de piatră pe care i-a văzut cu ochii lui și pe acel loc, în dreptul luptei, regele Carol Robert de Anjou a fost învins printr-o șmecherie. Șmecheria consta într-o capcană întinsă de Basarab, i-a baricadat drumul în dreptul turnului Doancă, încât călăreții nu puteau să fugă nici stânga, nici în dreapta, iar valahii noștri, cu ce aveau la îndemână, pietii, săgeți, arbori, i-au distrus și măcelărit. Cavalerii maltezi, vedeți crucea de Malta, au ridicat acești 3 stâlpi de piatră. Greșeala a fost al lui HD. Pentru că HD a greșit în fragmentul 5, a spus: gospodarii multani au ridicat acești 3 stâlpi de piatră, la fel și aici,
e fragmentul 5, gospodarii, dar Strikovski a scris că nu munteni, maltezi. Carol al Ungariei taie când fără motiv a ridicat un război pe Basarabul gospodar al Munteniei, este lovit de o șmecherie în cap, adică i-a făcut acea capcană la Munteni, astfel încât într-o echipă mică abia taie de la destrămarea și să fugă în Ungaria. În acest loc unde a avut loc bătălia, gospodarii maltezi au mutat mănăstirea și au ridicat 3 stâlpi de zidărie din piatră pe care am văzut în 1574 de la turci, urmând Giurgiu până la orașe, la 2 zile de mers de Sibiu, orașul Transilvaniei prin munți. Ce reiese din document? Că Coif, Tugomer, Basarab, God și Cruce. Ce înseamnă asta? Că un băiat al lui Basarab a murit în această luptă, fapt pentru care el a ridicat aceste monumente. Bun. După care Basarab l-a înmormântat la Curtea de Argeș. Deci, în acest mormânt au găsit un cavaler care avea o coroană de perle pe cap, simbol domnesc, la mână, la brațul stâng o cruce patriarhală tot din perle, iar la brâu avea o pafta de aur. Paftaua de aur este aceasta. Avea cam 400 de grame, această pafta, aspect gotic și la bază era o doamnă cu un cap frumos, cu trup de lebădă, iar în balcoane erau un tânăr și o tânără. Se vede imaginea tânărului și tinerei din pafta, descrise de Dimitrie Onciu. Tânărul este fiul lui Basarab, tânăra este fata doamnei care e la parter. Dar cine e această doamnă? Dacă căutăm mai departe, găsim în istorie această doamnă care are aceeași coafură cu doamna din paftaua de la brâul cavalerului. Această doamnă este alături de 2 băieți cu coroană de aur, al 3-lea nu și 2 fete. Este Elisabeta Piast, soția regelui Carol Robert de Anjou. Ce înseamnă paftaua aceasta? Înseamnă că era un dar de logodnă la brâul cavalerului. Deci, acest lucru ne duce pe noi cu gândul că acest tânăr a fost logodit cu o fată a lui Carol Robert de Anjou. Iar în biserică găsim pe perete o icoană cu Maica Domnului gravidă. Vedeți, acest pandantiv are o floare de lis. În mormânt găsim iar simbolul florii de lis, după care acest simbol este găsit la toți basarabii. Acest lucru este dovedit și de Nanu Dobă. Nanu Dobă a fost descoperit în mormântul 7. În mormântul lui s-a găsit un el care scrie Nanu Dobă și alături o floare de lis. De unde era floarea de lis? Tata lui Micud s-a înrudit cu rude ale francezilor venite în Ungaria în timp și care aveau cu ei acest simbol al capeținilor. Deci, acest simbol a fost luat de Banu Micud, de Tihomir, Basarab, Nicolae Alexandru, Vlaicu, Radu, Mircea cel Bătrân. Deci, se găsește expresia, nu am luat floarea de lis de la Carol Robert de Anjou, o aveam dinainte de această luptă. Deci, vreau să notați fragmentul 5, scris de Hajdeu, a greșit, scriind Moltanski, în loc de Maltanski, a indus în eroare și în plus a mai introdus și cuvântul Gherghița, care la Strikovski nu există. A interpretat domnul profesor Gheorghe Voica și scriitor. Deci, ce înseamnă? Fiecare literă interpretează un cuvânt. Slavă Sfintei Treimi, 1, Tată și Fiul și Sfântul Duh. Al doilea, slavă Maica Prețista,
uterul, născătoare de Dumnezeu, Sfânta, Tată și Mângâietorul Hristos, eu, Basarab, vedeți că are o steamă în frunte, voievodul Munteniei. M are două cercuri deasupra, simbolizând voievodatul, voievodul Munteniei. Prima dată când găsim o asemenea interpretare în limba română, cu litere chirici, 1330. Ultimul rând, care se vede mai greu datorită timpului că acest monument a stat în ploaie, cum vedeți și acum, se vede cum păcat de el stă la îndemâna tuturor, așa. Al treilea rând spune așa, e un coif, slavă lui Tugomer Basarab, slavă în veci, God și cruce. Deci, în acest loc, în timpul luptei, a murit un băiat al lui Basarab, pe care l-a înmormântat la curtea de Argeș, în sarcofagul care era pregătit pentru dânsul, și acest sarcofag, aceste simboluri care erau de un caracter catolic, în 1300, pentru acest lucru, în 1359, când Nicolae Alexandru a adus pe mitropolitul Iachind de la Vicina și l-a făcut mitropolit al țării românești, era mitropolit cu acordul Patriarhiei de la Constantinopol, de rit ortodox, aceștia nu puteau înghiți ca să vină într-o biserică în care să-l găsească simboluri catolice. Pentru acest lucru, acest sarcofag a fost introdus în pardoseala bisericii, la o adâncime de 1,5 metru. Ei au fost așa de chibzuiți încât peste sarcofag au pus un rând de pământ, un rând de nisip, un rând de pietriș, un rând de moloz, iar un rând de pietriș, 1,5 metru de mai multe straturi, 6 straturi de pământ, pentru a induce în eroare hoții. Hoții care erau căutători de morminte și bogățiile din morminte, iar ai noștri Nicolae Alexandru și probabil Vaiku și Radu au hotărât ca să fie astfel acoperit și astfel să inducă în eroare. Ce au mai găsit în mormânt? În mormânt au găsit pe nasturii cavalerului simbolul basarabilor. Deci acest simbol al basarabilor ne orientează și a orientat pe toți istoricii români că este un basarab. Însă din 1920 până astăzi se tot întreabă academicienii istorici cine este personajul. Pe personajul din sarcofag, ei s-au minunat de bogățiile de aur, că avea inele de aur cu Maica Domna, cu Ave Maria, s-au minunat de aceste bogății ale cavalerului. Și tot se întreabă de atunci cine este cavalerul. Păi le spunem noi, datorită faptului că e la 30 de kilometri de curtea de Argeș. În acest loc, adică pe Valea Băiașului, s-a desfășurat lupta. În această luptă au murit foarte multă lume și din armata ungară și din armata română a voievodului Basarab, iar aici în luptă a murit acest tânăr Tihomir, după cum scrie pe această piatră, Basarab. Basarab. Deci, Basarab, nu l-am inventat eu, Basarab, Muntenia. A existat țară, Muntenia. Și jos, tot așa apare un Basarab. Basarab. Mă întreabă unii, de unde l-am scos pe Tihomir și Basarab? Tihomir era numele bunicului. Noi, românii, puneam la primul născut băiat numele bunicului. Așa se exprimă de ce apare acest fie Tihomir, fie Tugomer. Fac o paranteză. Carol Robert de Anjou a fost întrebat cine e tata lui Basarab. A zis Tocomerius. Nicolae Alexandru. În 1350 a fost un proces la Câmpul Lung între catolici și ortodoxi, iar Nicolae Alexandru a spus că pământul este donat de către bunicul lui Radu Negru Vodă. Deci Radu Negru Vodă egal Tihomir, egal Tocomerius. Un alt indiciu este acela că Vlaicu în 1368 a avut o luptă cu bulgarii la sud de Dunăre și cu turcii, l-a chemat pe Vladislav de Dobocai din Ardeal să lupte. După ce au învins pe aceste trupe, i-a donat lui Vladislav de Dobocai pământ la Șercaia,
în țara Făgărașului și spune că am donat acest pământ lui Vladislav de Dobocai, pentru că m-a ajutat în luptă, și ruda mea de sânge după Micud. Cine a fost Micud? Micud a fost socrul lui Tihomir, căsătorit cu fata Marghita, care l-a făcut pe Basarab. Această Marghita am avut un frate, Nicolae și Demetrius, iar Nicolae era străbunicul lui acest Vladislav de Dobocai. Deci, care sunt cei 3 stâlpi de piatră? Cei 3 stâlpi de piatră este aceasta care este în fața noastră. În 2002 s-a mai găsit această placă în zona Titesului, în fața cimitirului, așezată în drum. S-a construit o biserică nouă în 2002, iar preotul Tereabă a amenajat drumul care a găsit această placă peste Obludul 2. Când a întors-o, minune. Iisus Hristos, țarul iudeilor, Iisus Hristos Nica, mai departe, în fața lui T este un cuvânt slavă, slavă lui Tihomir. În rândul următor, în fața lui T e un coif. Arată că acest T, persoana T de la Tihomir. Iar mai jos scrie Io. E prima dată când găsim particula Io de la țarii bulgari și pe urmă voievozii români. Io Basarab, Io Mircea cel Bătrân, Io Mihai Viteazu, eu, Litovoi, Seneslav, iar următorul bărbat, când au dat cu târnăcopul în piatră, a sărit această placă. Este un aur pentru istoria noastră, iar al treilea stâlp este această cruce, acest simbol devine inelul Basarabilor, care este la 10 metri mai în spate. În fața noastră se vede orașul Râmnicu Vâlcea și barajul de acumulare din nord. În frunzare se văd munții Cozia, în acel loc era castul Arutela. Iar unde este acest lac de acumulare cu bogăție de arbuși și trestii, în stânga noastră. În anii 1980, lucrătorii care amenajau acest spațiu au găsit această coroană, o coroană regală pe care scrie Anca. Este a voievodului Bogdan de Vâlcea. Ce arată acest lucru? În anul 1335, Carol Robert de Anjou a dat ordin vicecancelarului Vladislav Carlocean să-l treacă pe voievodul Bogdan de la marginea țării, adică el era înspre Mehedinți și trecuse Dunărea. Acest Bogdan l-a ajutat pe Carol Robert de Anjou să scape cu viață în lupta de la Posada. De unde tragem concluzia? Bogdan avea acest teritoriu, era un voievod în acest loc și cuprindea și Valea Oltului, chiar locul de la Arutela. Iar Carol Robert de Anjou, când a reușit să fugă înspre Ungaria, acest voievod Bogdan, care era un adversar al voievodului Basarab I, cu puțini oamenii lor, au reușit să fugă pe Valea Oltului, deci la Călimănești, în această parte, și mai departe au ajuns la Râmnicu Vâlcea. De la Râmnicu Vâlcea au luat-o spre Ognele Mari, Târgu Jiu, Drumul Sării, Târgu Jiu, Severin. Carol Robert de Anjou spune că l-a ajutat, tragem noi concluzia, voievodul Bogdan din Vâlcea. În 1335 spune așa: noi, Carol, prin mila lui Dumnezeu, regele Ungariei, prin cuprinsul celor de face cunoscut tuturor că lor se cuvine că în anul 1335, venind înaintea noastră venerabilul Hristos, Părintele Vladislav din această milă, arhiepiscop de Calocea și cancelar a curții noastre, nașul nostru prea iubit a arătat în fața noastră ca mărturisit cu limpede mărturie că întrucât fiind trimis din porunca noastră pentru pregătirile privitoare la trecerea strămutarea voievodului Bogdan, fiul lui Micula, în țara sau a cărui strămutare nu răbda atunci nicio zăbavă,
că ținuse prea mult timp, adică stătuse din 1330 până 35, pentru ca treaba să se zorească și să împlinească. Ce se întâmplă? Bogdan fugise înspre sârbi, iar de acolo sârbii nu-l mai permiteau să stea, atunci apela la carul Robert de Anjou, l-a trecut și l-a făcut voievod la Cuhnea. Deci, în viitor, acest voievod Bogdan de Vâlcea a devenit Bogdan al Moldovei. Vă mulțumesc!